Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă serie de survival multiplayer alături de... Blues Valentin! Hei, salutare lume! Ce faceți? Da, facem o serie de survival multiplayer, cum v-am zis noi. După cum vedeți, mi-am schimbat iară skin-ul pentru că îmi place mai mult acesta. Haide, Blues, să găsim și noi ceva, că aici este un sat pe aici. Da, știu, am mai creat mapa asta, știu sidul. Satul îl vedeți aici. Știu ce e fierărie. Ce e în fierărie? Un chest pe niște pâine, un măr și... Hai să împărțim ce e în fierărie. Ai dreptate. Bă, mi se pare că sunt două saturi unite. Că e mai mare satul ăsta, e mai big. Bă, stai că m-am pus pe shift fără să vreau. Unde e, bă? Bă, să nu spui că n-are fierărie. Are, uite aici. Sunt în fața ei. Stai așa să vin și o să văd ce e în chest. Trebuie să parcur. Ca să urci în ea. Bă, stai că vreau eu să deschid chestul. Că e... L-am deschis. Bă! Tu vezi cum arată Minecraft-ul! Bă, ești nebun. Oh my god, lume, ce am găsit aici? 2, 4, 6 pâini. Iau eu 3 pâini. Bă, tu nu vezi cum arată la mine. De ce? Bă, ești nebun. Am animația de pe calculator. Da, Joca pe calculator. Cine e acest play tu? Bă, în 3, 2, 1 și... Ai? Am luat. Eu știu, mi l-am pus în inventar și tu ia un iron. Păi tu ia 2 iron. Mi-a rămas click. Bă, ce... Așa îl dublezi? Da, bă, ce tare am inventat. Bă. Ce? Ce tare am inventar de calculator. Doamnelor și domnilor, Blues a nebunit. Am inventar de calculator. Deci Blues a nebunit. Să ne pun am inventar de calculator. Bun. Bogdane, vino cu asta, vezi zi tu. Bun, lumea a revenit. Blues este pe fermă. Sunt pe fermă. Și am inventar de Minecraft de pe calculator. Da, i-a rămas glitchuit Minecraft-ul. Nu e glitchuit, am făcut eu ceva în plus la el, la setări. Mi-am băgat hide school. Și de-aia ai tu inventar de calculator? Da, vrei tu? Stai să mă uit dacă chiar... Păi nu știu, dar mi se face fac crafting-ul școala mai greu, craftez mai ușor pe ăsta, nu? Bă, te uiți tu? Cum setting-urile? Lasă-mi așa. Oh my Hai bă, filmăm sau ce facem? Că dau un pumn în tine. Nu e din cauza ui profil, uite, și acum dacă dau pe pocket, yes, stai boss. Haide, Așa? lume, că Intru înapoi și ia uite, inventar de Minecraft normal. mai e bine cu Minecraft ăla. Hai lume, că ăsta umblă pe setări și au trecut 3 minute și n-am făcut nimic. Hai mă să facem ceva. Eu iau copacul ăsta de aici. Stai mă că stai copacul meu. Bă, eu am venit primul la el. Bine, atunci mă duc la alt copac. Bă, vine noaptea, bă, ce facem? Bă, am o idee, unde ești, mă? Aici, mă duc să fac. La ia tu lemn și mă duc să le fur lâna de la torțele ăștia. Să facem paturi. Facem un bat și îl dublăm după, vrei? Cum tot îl dublăm? Da. Nu știu, bă, m-am zis pe ea când aveam inventarul ăla de Minecraft. Am și 3 torțe. Hai mă, las că le fur lâna la toți de aici. 4 torțe, bă. Nu știți ce știi. Stai, păi aveam... Ia, bă, câte luni ai acolo? Păi e o grămadă. Trebuie să vin înapoi în sat, că aproape a venit noaptea, aproape a venit noaptița. Păi a venit deja. A venit, aproape. Bun, 2. Băi, o să sunt grânele. Le fur grânele! Ele, dar știi că ăștia le culeg și le pun înapoi? Știu, știi? Ba da. E prima oară când afli. De când știu. Sunt unii villager, sunt niște villager speciali. Nu știu. Bă, am 3 lână, o putem să o dublăm? Mai bine facem un pas dublăm, vrei? Hai. Mai bine, tu ai lemn? Am 2 bucăți, tu cât ai? 6. Mamă, lume, uitați-vă și voi câți villageri sunt aici. Ce faceți, bă? Hai mă că vă ajut eu. Nu vezi și măcar. Gata, mă, i-am ajutat eu. Bă, eu am morcov și dăștia. Bă, unde ești, mă, Blues? Mă plimb în grădini. Mă vezi? Sunt pe casă. E văd. Vino încolo la casa asta de aici. Bă, stai puțin să coleg niște morcovi aici. Mamă, cât am? 15 morcovi de-abia. Bine, bravo. O să-ți dau și ție câțiva când o să ajung. Oh my god. Mamă, fac zombiule. Vino, mă. Mă vezi pe mine? Creeper. Mamă, ce m-am speriat. Bun, du-te în fierărie. În fierărie, aia nici măcar n-are o ușă.
Poate să vină orice mob, dar stai, că acolo trebuie să faci puțin parcurs. Ca să ajungi. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Păi nu, ca să dublăm ăla. Păi da. Să dublăm... Și stăm până dimineața aici în fierărie, bine? Bă, pune torțe aici până nu se spawnează mobi. Că tot ai tu torțe. Stai bă, am o idee. Da, și pune torțe aici. Vedeți lume ce facem noi aici? Ah, ne ascundem ca tricoși. Bun, hai, am băgat patul, încep, hai să-l dublăm. Ai craftat cumva? Da? Ok. Pe locuri? Ești gata? Start. Ai? N-am. O să dau și ție din morcovi. Pe locuri? Ești gata? Start. Ai? Da. Și eu. Stai să-ți dau Bun. de morcov. Îți dau jumătate de morcovii mei. Eu dorm lângă chest. Ok, dar Poți stai. să-l și pui tu. Poți să-l pui și tu aici. Bă, vezi că eu am cu un morcov mai mult. Sper să nu te spun. Nu e Și problemă. îți dau și niște grâne. Eu am, tu ai 5, eu am 6, bine? Sper să nu te suferi bine. E bine. Bă, ne băgăm deocamdată aici în casă, în... Fierărie, da, între timp. Stai să spargem chestul ăsta și le punem undeva mai sus, bine? Stai, las că-l sparg eu. Eu nu văd că-l spargi. Păi, dar nu ai animația. Bă, dă-te. Uite un zombalău la... Culcă-te că a venit un zombalău la geam. A, e zombiul lângă noi. Unde am casă? Bă, de ce l-ai pus mă acolo? Stai să-ți arăt eu unde trebuie să-l punem, mă. Are mob, avem mob. Avem mob, bă, e nebunul ăla. Ăla stă la fereastră la noi. Ne pândești. Unde e, mă? Uite, bă. Stai, mă, nu sparge, bă. Nu, că vreau puțin să mă uit. Dă-te să filmezi, dă-te să filmezi. Iată, uitați lume. Ne pândește. Ia uite, bă, unde am pus eu. Bă, unde-i puștu? Uitați lume. Păi de puștu. Ce faci, bă? Haide, voi să ne culcăm. Ce vrei un morcov în topomană? Nu, sta mă, du-te și tu și culege din grădini. Iată, bă, unde l-am pus eu. Ia. Bă, vezi să nu-l iei. Nu mergeți mă acolo, fac tani Păi e zombalăul. Nu, bă, nu băga niciun... Hai, mă, să mergem să dau cu pumnul în el. Dime, set, Să zume că Blaze face... Gata, a făcut ziua. Să vedem ce Hai să facem și noi ceva, să recoltăm ceva. Bă, da, să ne uităm astea pe aici pe fierărie. Oh my god, ce frumos arată. Ia dă-te mă, dă-te mă, dă-te mă, nu știu dacă mai ajung să filmez. Am fugit degeaba. Bă, locuim aici. Bine? Da, deocamdată. Dar mie să nu să... Nu se supără villagerii. Nu, da, mie să nu dispară. Ce să dispară? Villagerii. Nu dispar. Villagerii încă răman. Răman. Bun. Bă, mă întreb oare dacă am și o chestie aia cu Minecraft-ul clasic, oare pot să fac trade-uri cu sătenii? Încerc? Nu, lasă. Încercăm noi pe survival și pe astea. Încercăm când terminăm filmarea. Du-te tu, ia niște lemn, Blaze. Am 6 bucăți. Dă-l încă o aruncă mie atunci. Ce vrei să craftezi? Bun. Stai puțin, aici spunem Pune crafting. crafting-ul aici în colț, aici pe colț. Stai, nu trebuie acolo, Da, băi, lasă lume. acolo, lasă acolo că e șmecher. Bă, nu! Nu, lasă-mă că știu ce vreau să fac. Dă-te, dă-mi încoa. Unde vrei să-l pui zi? Zic că-l pun eu. Uite unde să gândi șmecherul să-l pună. Pune-l acolo așa unde am spart eu aia. Ia ce mișto e. Ia-te mă, intri frumos. Dă-mi lemnul. Vine de craftit. Bă, dă-mă lemnul. Care lemn? Lemnul. Ăla necraftat? Da. Ui, aici. Încoa. Și mai ai și o bucată de lemn în plus. Lei. Ok, mă duc să dau cu pumnul zombalăi. Mă duc mai caut ce fac. Bă, mă duc și mai culeg astea. Vrei? Du-te. Mă duc mai culeg legume. Fructe. Eu fac pe aici design, ceva, măresc casa. Care sunt sănătoase. Mă duc să aduc fructe și legume că sunt sănătoase. Bun, du-te. Bun. Hei, Mihai, vrei un măr? Nu Bă, vreau. mi-ai furat grâna! Stai, mă, nu bate, băi. Mi-a furat grâna! Și... Mi-a furat grâna cultivată cu iubire. Mi-a furat grâna ăla. Lume, după cum vedeți, am o animație, cred că e de la Minecraft. Golden Apple e enchantat, este roz, nu mai este E galben. din cauza pentru că e ăla. Și bă, tu n-ai văzut cum arată. Bă, vezi să nu spargi. Da, mă, știu ce pun aici. Ok, bă, iată. Bă, când intri în casă, uite ce ai tu. Avem mină sub grădină. Mișto. Bă, ce tare sună, mină sub grădină. Mină sub grădină. Du-te mai ia niște lemn. Stai puțin. Eu culeg legumele mele zilnice, că le duc bunicii.
Hai că mă duc eu la lemn. Trebuie să iau lemn? Că eu am cu topor. Ai topor. Du-te, vină încoa unde ești. Eu culeg râne pe aici în sat. A, te văd. Sunt la grădina comunitară. Aoleu, lume, ce am? Sunt la grădina comunitară. Hai că mai facem 2 minute și închidem acest episod. Sau de cât îl filmăm? Păi câte ani? 10 minute. 10 minute, ia cam trebuie să-l oprești. Hai să mai filmăm puțin. Hai de toate. Vină încoa. Stai o secundă. Că m-am dus să iau morcovei. Morcovi. Atenție, lume. Blues. Ia târnă și eu pe ăsta. Sărtin. Unde l-ai pus? Uite-l băi aici pe fermă. Unde mă? Asta e pe fermă. Transparent. Yeah. Vină încoa. Hai să încheiem episodul. Deci, lume, ăsta a fost episodul nostru de Survival Multiplayer, alături de X-Gamer. Blues Valentin. Valentin, da. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa. Pa.